toții ne bucurăm la vederea unui curcubeu, dar copiii sunt cu adevărat fascinați de culorile desenate pe cerul senin imediat după ploaie. Însă, cum se formează curcubeul? Curcubeul, pe care îl vedem imediat după ploaie, atunci când cerul este senin, este un fenomen optic ce apare atunci când lumina soarelui suferă fenomene de reflecție, reflexie și difuzie, odată cu picăturile de apă din atmosferă. Știu, sună complicat. Cel mai bine rețineți informația următoare. Curcubeul este format din lumină, iar lumina se împarte în fâșii sau dungi colorate atunci când se reflectă în picăturile de apă. Ordinea culorilor curcubeului de la exterior spre interior este următoarea: roșu, portocaliu, galben, verde, albastru, indigo și violet. Această ordine este memorată sub forma rog vaiv.